Bun, noi ești bine la al 3-lea episod filmat luni. Deci azi o să filmez 4 episoade pe cât posibil, pentru că vreau să am și pentru marți, și marți o să filmez 2 pentru miercuri. Cam așa o să fie orarul meu cât de cât, în mare parte, adică o să filmez 4 episoade luni, pardon. Bă, dar sunt și retardat, frate, n-ai ce să-mi spui la faza asta. Ia, da, mă, să-i păresc și-o, una, mă. Hai, bă, e un medic, cu o cheie franceză. Nu puteți să-i dați, frate, un... ceva. Da. Bă, am uitat să pun timerul din nou. Bă, da, prost. Ok, hai să zicem. Am început la și 6 minute, terminăm pe la și mai pun o dată timerul, voi de cum fac. Ok, hai să dau și la medicul ăsta pentru că e șmecher. Are chestii faine. Și are un weak to nasty specialized kill streak rocket launcher. Așa se este de kill pe armă. Înseamnă că e bun, e foarte bun. Ah! Bă, da, prost ești, bă, da, ești prost. Am luat să-mi dai backstep și stai și te uiți la mine, știi? Hypocritical oath. Iată. Hai că câștigăm! Hai că câștigăm! Și nu! Deci, sper că v-a plăcut acest episod, știu că am fost cam scurt, dar v-am spus, eu termin hărțile când... Hărțile? Termin episoadele când se termine și harta. Eu am fost Raul, adică 0 total. La revedere!